Ai recompensat vreodată un ambasador care ți-a adus un client care a cumpărat de la tine? Cum a reacționat acea persoană în momentul în care a primit o recompensă financiară, bine, nu foarte mare, dar o mică parte din comisionul pe care tu îl încasezi în urma unei vânzări, ai redirecționat-o către acel ambasador? Ai făcut vreodată acest lucru? Care a fost reacția acelei persoane când a primit din partea ta recompensa muncii sale? Te gândești, de fapt, ce mult contează ca fiecare persoană care te recomandă să facă asta mai departe? Poate nu este neapărat clientul tău, dar poate un prieten sau măcelarul din colț sau cineva din piață care știe ce vinzi tu. Nu neapărat are nevoie de produsele tale, dar te-a recomandat cuiva care are nevoie de ceea ce vinzi tu. Te-ai dus către ele înapoi